De ce să nu-ți lași niciodată barba mare? Trebuie să răspunzi mereu la întrebare. Ești preot? Nu poți să mănânci niciodată burgeri sau supe în oraș fără să o murdărești. Alt motiv, îți spun toate persoanele de vârsta a doua că de ce ți-ai lăsat barbă, că te îmbătrânești cu 10 ani sau mai mult, că ai numai microbi în barbă, că trebuie să o bărberești, că stă mai bine așa, numai din astea. Pierzi foarte mult timp cu îngrijirea ei, adică trebuie să o speli zilnic, să o usuci, să o aranjezi, să o tunzi din când în când, să o dai cu ulei, cu unt, adică să o faci să arate mai bine și în cazul în care nu faci toate lucrurile astea, riști să arăți ca un boschetar. Și nu în ultimul rând, nu-ți lăsa barba mare dacă nu vrei să sară toate femeile pe tine. Bine, asta ca o glumă așa, nu o să sară nicio femeie pe tine că ai tu barba mare. Bun, acesta a fost video de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, un share sau să te abonezi aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Lasă-mi în comentarii alte idei de content sau ce părere ai despre acest videoclip. Până data viitoare!